Poezia e și sens, dar e și foarte frumos. Mm-hmm. Da, acum, cum, în același timp, se suprapunea și totul se... Vreau să spun că pentru prima oară m-am uitat la tine din profil, așa, sunteți. Rugăciune. Dumnezeu al libelulelor, al fluturilor de noapte, al ciocârliilor și al bufnițelor, Dumnezeu al râmelor, al scorpionilor și al gândacilor de bucătărie, Dumnezeu care i-a învățat pe fiecare altceva și știi dinainte tot ce îi se va întâmpla fiecăruia. Aș da orice să înțeleg ce ai simțit când ai stabilit proporțiile otrăvurilor, culorilor, parfumurilor, când ai așezat într-un cioc întecul și în altul croncănitul, și într-un suflet crima și în altul extazul. Aș da orice, mai ales să știu dacă ai avut remușcări, că pe unii i-ai făcut victime și pe alții călari, egal de vinovat față de toți, pentru că pe toți i-ai pus în fața faptului împlinit. Dumnezeu al vinovăției de a fi hotărât singur raportul între bine și rău, balanța menținută cu greu în echilibru de trupul însângerat al fiului tău, care nu-ți seamănă. Prayer. God of the dragonflies, of nocturnal moths, of larks and owls, God of earthworms and scorpions, of kitchen cockroaches, God that has taught each one something different, and who knows beforehand what will happen to them all. I'd like to know what you felt when you settled on the sizes of their poisons, colors, and perfumes. When you placed a song in one beak and a cackle in another, murder in one soul and ecstasy in another. I'd give anything to know if you felt remorse for making some of them victims and others hangmen, equally guilty before them all, because all of them were born with a fait accompli. God of guilt, for having decided on your own the ratio of evil and good, the scales trembling away in a delicate balance above the wounded body of your son, who does not resemble you at all. Deasupra râului. În icoanele suspendate de secole deasupra râului, moartea era îmbrăcată la ultima modă. Ultima modă de atunci, când a fost construit podul și pictată icoana. Ea, cea eternă, se supunea unor reguli atât de trecătoare. Avea deci umor, îi plăcea să se joace, o distra propria ei imagine, ilustrând efemerul la zi. Sau poate doar pictorul se amuzase făcându-și deasupra râului, mereu curcător, autoportretul în acest travesti viitor. Above the river. In icons hung centuries ago above the river, death is dressed in the latest cut of clothes. The latest cut of clothes when the bridge was built and the icon was painted. Timeless death submitted itself to such passing fantasies. This tells us
that it had a sense of humor, that it liked to have fun. It amused itself by dressing up in the changing fashions of the day. Or maybe it was only the painter who amused himself by painting his own self-portrait above the river that flows towards this future in disguise. Un personaj transparent. Nu l-am înțeles niciodată. Nu i-am cunoscut definiția. Un personaj transparent sau numai o boare pe care nici nu o simți, pe și te atinge. Doar după ani, după decenii, începi să-i descoperi urmele întipărite în carne, adânci ca niște urme de gheară. Tot ce știu despre el este că se grăbește spre locul unde încetează să fie. A transparent being. I've never understood him, never could define him. A transparent being, or only a breeze, that you don't even feel, although it brushes your skin. Only after years or decades have passed, you begin to find his traces printed deeply on your flesh, like the marks of a claw. The only thing I know about him is that he rushes to get to the place where he ceases to exist. Patria neliniştii. Aici este patria neliniştii. Gata să se răzgândească din clipă în clipă și totuși nerenunțând să aștepte ceva nedefinit. Aici este patria, între pereții aceștia, la câțiva metri unul de altul și nici măcar în spațiul întreg dintre ei, ci doar pe masa cu hârtii și creioane, gata să se ridice singure și să scrie schelete brusc animate ale unor condee mai vechi, nefolosite de mult, cu pasta uscată, lunecând pe hârtie frenetic, fără să lase vreo urmă. Aici este patria neliniștii. Voi reși oare vreodată să descifrez urmele care nu se văd, dar eu știu că există și așteaptă să le trec pe curat în patria mea a patru. Country of Unease. This is the country of Unease, always about to change its mind. Any second now, without, however, giving up hope of some indefinite possibility. This is my native land. Between these walls, the handful of meters between, and not even all of them, alone at the desk with paper and pencils, ready to move on their own and begin to write, skeletons brought suddenly to life by ancient feathers, unused for ages, the glue dried out. They scribble in a frenzy on the paper and leave no trace. This is the country of Unease. Will I manage someday to decipher these traces that no one can see, but that I know are there and waiting for me to write them out in my native land, A4. Should we try this together? No, it would be something crazy, but... No. We can try. No. Just try.
Ai încredere în mine. Am încredere în tine. Aici. Și titlul? Da, da. Da. Tu citești, nici nu mă auzi pe mine. Nu te aud. Tu, da, spunem 1, 2, 3 și începem doar. Da, tu începi. Patria neliniştii. Country of unease. Aici este this patria neliniştii. Gata always să se răzgândească din clipă în clipă. Și totuși ne renunțăm să aștepte ceva nedefinit. Possibility. Aici this este patria. Land, între pereții aceștia, la câțiva metri unul de altul, and not și even nici măcar în spațiul întreg dintre ei, ci doar alone, pe masa cu hârtii și creioane, paper and pencils, gata să se ridice singure și să scrie schelete brusc animate al unor condei mai vechi, nefolosite de mult, cu pasta uscată, lunecând pe hârtie frenetic, fără să lase vreo urmă. Aici este patria neliniștii. Voi reuși vreodată să descifrez urmele care nu se văd, dar nu știm că există și așteaptă să le trec pe curat. Them out in patria mea, in my native patru. Land, A4. It was interesting. Profil, așa, ai un profil absolut minunat. Absolut minunat. Ești mult mai frumoasă din profil dacă din față. Deci să-ți faci poze din profil. Un masul meu mare. În același timp se suprapunea și totul se auzea amândouă. Da, nu știu, era da. O fracțiune de da. Secundă între. Da, da, da. Foarte interesant.